Erai tu să fii, Silviule, dă-te jos în pod. Dă-te jos din copac, Silviule, că vin după tine. Hai că vine la tine, vine la tine. Talea vine la tine în spatele tău. Da, mă, da. E pe casă, vine la tine. Aoleo! A murit mereu, mă. Acum îl cheamă pe ăla. Rupe-le capul, rupe-le capul. Da, dar n-am viață, frate. Bă, băieți, nu veniți că muriți dacă intrați aici. Atât vă zic. Bă, cine a zis asta? Nu veniți că muriți, Stalea zice. Stalea? Nebunule, dacă intru peste tine mori, am intrat. Ține-te bine că am intrat, suntem 5, 6 suntem. Nu intrați după mine, frate, că dacă ați intrat, ați murit, atât vă zic. Nu intru, sunt aici. Nu mai intra, frate. Te lasă ei tagurile dacă vrei. O șansă ai. Nu mă lăsa. GG, bro. Bă, de ce m-ai lăsat?